Voi credeți că regina se trezește la ora 12? Nu. Vrei să fii tratată ca o regină? Poartă-te ca o regină, ceea ce înseamnă să te îmbraci corect, să te porți manierat, să înveți ca să ai o gândire sănătoasă, o viziune, eleganță, curaj și inteligență. Primul și cel mai important pas este să înțelegi că fiecare dimineață este o renaștere, o apropiere spre ideal. Dacă o să-ți oferi în fiecare dimineață un motiv puternic să te ridici din pat, să fii productivă, să te concentrezi pe tine însuți, să explodezi, să iasă foc din tine ca să ajungi cu timpul un caz, un destin. Rezistă tentației leneviei și ia controlul asupra zilei de dimineață cu productivitate și inițiativă.